cred în el, orice s-ar întâmpla, pe drumul meu sau în viața mea, fie ce-o fi, în orice zi, Cerescul Tată m-a călăuzit. Mă-ncred în El, El știe soarta mea, pe stâncă sus sau în adânc de văi, lovit de val, ajung la har. Cerescul Tată m-a călăuzit. Mă-ncred în El, oriunde m-aș fi dus, chiar în cuptor de foc te-aș fi pus, în suferinți sau bucurii, Cerescul Tată m-a călăuzit. Mă-ncred în El, El știe soarta mea, pe stâncă sus sau în adânc de văi, lovit de val, ajung la mar. Cerescul Tată m-a călăuzit. Mă-ncred în El, chiar și când nu înțeleg, e voia Lui întotdeauna leg, căci doar așa, în slava Sa, Cerescul Tată m-a călăuzit. Mă-ncred în El, El știe soarta mea, pe stâncă sus sau în adânc de văi, lovit de val, ajung la mar. Cerescul Tată m-a călăuzit. Mă-ncred în El, El știe soarta mea, pe stâncă sus sau în adânc de văi, lovit de val, ajung la mar. Cerescul Tată m-a călăuzit. Cerescul Tată m-a Iubită familie învăliată, îmi doresc ca pacea Domnului nostru Iisus Hristos să fie și să locuiască din belșug în inimile dumneavoastră. Suntem alături de voi, vă susținem în rugăciune, vă iubim, vă prețuim și ne dorim ca Dumnezeu să vă ajute să treceți peste această încercare. În numele Bisericii Baptiste Emanuel și în numele familiei Îndoliate, vrem să vă mulțumim tuturor celor care astăzi ați ales să fiți împreună cu noi. Tuturor celor care ați venit să plângeți cu cei ce plâng. La data de 8 octombrie, fratele Florin Buzgău, cel care a fost fiu, soț, tată, bun prieten și copil al lui Dumnezeu, a auzit glasul Domnului care l-a strigat și a spus: vino acasă, rob bun și credincios, intră
în odihna mea. Așadar, astăzi ne-am adunat aici pentru a comemora mărturia frumoasă pe care fratele Florin Buzgău a avut-o în timpul pribegiei sale pe acest pământ. De asemenea, suntem împreună pentru a ne zidi unii pe alții, pentru a-L glorifica pe Dumnezeu chiar și în mijlocul suferinței. Vă salutăm pe toți cu salutul Bisericii Locale, care se găsește în Romani, capitolul 14, cu versetul 8, unde spune că dacă trăim, pentru Domnul trăim. Și dacă murim, pentru Domnul murim. Deci fie că trăim, fie că murim, noi suntem ai Domnului. Fie ca aceste cuvinte să fie o mângâiere pentru noi și totodată un adevăr pe care fiecare dintre noi îl trăim. În mijlocul nostru se află fratele păstor al Bisericii Molargase, în a căror clădire suntem, și de asemenea președintele cultului baptist austriac. Dumnealui va avea o intervenție, un mesaj de 5-7 minute, iar mai apoi se va retrage pentru că va trebui să ajungă la o altă întâlnire. Mesajul lui va fi în limba germană. Dar înainte de aceasta vom mai cânta o cântare așa cum stăm, iar mai apoi fratele păstor, Dietrich Fischer, este rugat să vină în față și să aibă un mesaj din partea Domnului. Învață-mă să făptuiesc, o, Doamne, voia Ta mereu, să nu mă facă să trăiesc, de-ar fi să piară trupul meu. Voia Ta, Doamne, în veci, voia Ta,
Wahrscheinlich haben wir uns als Jugendliche schon hier im Haus gesehen, dass er über Jahre meine Arbeit unterstützt hat im Kinder- und Jugendwerk. Er war im Beirat und ich bin dem Herrn dankbar, dass ich diese Zeit erleben durfte. Ich bringe Grüße von der Gemeinde hier. Das ist die Gemeinde Mollertgasse, aber auch von unserer Bundesgemeinschaft. Wir sind als Bundesleitung mit euch. Wir haben darüber ausgetauscht und ich freue mich, dass auch unser Vizepräsident Fritz Kaiser hier ist. Ich selber muss nämlich leider nach meinem Beitrag wieder gehen, weil eine andere Veranstaltung am Hauptbahnhof mich verlangt. Ich bin über ein Gedicht gestolpert und möchte damit beginnen. Im Vorübergehen fragt mein Nachbar, wie es gehe. Er fragt nicht, weil er mitgehen will, er fragt, weil er weitergehen will. Ich antworte, es geht, aber es geht nicht, so nicht. Ich wünsche uns, dass wir aus dieser Veranstaltung anders hinausgehen, als wir hereingekommen sind. Wir brauchen diese Verwandlung, die der Herr in uns wirken kann. Eine innere Wandlung, gerade im Zusammenhang mit dem Tod eines geliebten Menschen, ist unausweichlich. Menschen sind durch den Tod anderer angerührt. Unser Auftrag ist es, uns heute Abend gegenseitig einzuladen zu einer neuen Beziehung zueinander und zum Herrn. Ich lese aus Lukas 7, da heißt es in Vers 11 bis 16. Einige Zeit später ging er, also Jesus, in eine Stadt namens Nain. Seine Jünger und eine große Menschenmenge folgten ihm. Als er in die Nähe des Stadttors kam, trug man gerade einen Toten heraus. Es war der einzige Sohn seiner Mutter, eine Witwe. Und viele Leute aus der Stadt begleiteten sie. Als der Herr die Frau sah, hatte er Mitleid mit ihr und sagte zu ihr, weine nicht. Und dann ging er zu der Bahre hin und fasste sie an. Die Träger blieben stehen und er sagte, ich befehle dir, junger Mann, steh auf. Da richtete sich der Tote auf und begann zu sprechen und Jesus gab ihn seiner Mutter zurück. Alle wurden von Furcht ergriffen. Sie priesen Gott und sagten, ein großer Prophet ist unter uns aufgetreten. Gott hat sich seines Volks angenommen. Liebe Schwestern und Brüder, wir müssen an die Orte gehen, wo Menschen trauern. Und ihr seid hier, um dabei zu sein, wo Menschen schwer dran tragen, was passiert ist. Simona und Grace und Ulrika und Esi, die ganze Familie. Jesus erkennt, wo wirklich Not ist und er geht hin, weil er weiß, dass nur durch das Hingehen auch der Hoffnungslosigkeit ein Ende gemacht wird. Wir haben Menschen verloren, Wegbegleiter und damit auch Hoffnung auf Zukunft. Aber gerade als Gemeinde geht es darum, dass wir an dieser Stelle nicht teilnahmslos sind, sondern alle hier sind die Begleiter, die Mitleid haben als Betroffene, manchmal vielleicht auch viel zu dicht an der Situation, aber wir dürfen das ansprechen, die Tränen der Hinterbliebenen und durch unser Handeln auf den zugehen. Dieser Wahre und dem Schweren nicht aufweichen. Jesus rührt alles an, er ist nicht fern, er hält sich nicht zurück. Unser Handeln und Reden muss heute konkret sein, nicht abstrakt. Wir dürfen berühren und begreifen, denn nur so ist es erträglich, so schwer die Situation ist. Und ich glaube, dass diese Situation dann eben auch verändert werden kann, dass wir von der Hoffnung reden dürfen auf Auferstehung, glaubhaft. Dass für uns, für die, die zurückgeblieben sind, plötzlich ein anderes Bild entsteht von dem, der von uns gegangen ist. Dass der Verstorbene in eine andere Richtung bekommt in seinem neuen Leben. Dass wir wieder zur Sprache kommen in Worten und Gesten und dass er uns alles zur Sprache kommt. Wenn wir uns so ermutigend verhalten als Gemeinde, wenn wir unser persönliches und gemeinliches Leben so gestalten, dann bekommen Lebende auch wieder etwas zurück von dem, was sie verloren haben. Anders, in einer anderen Beziehung, eine neue, andere Verbindung, gemeinsame Trauer verwandelt. Und ich bin überwältigt, wie viele hier diesem Ruf gefolgt sind. Lasst uns nicht unverändert aus diesem Abend herausgehen. Ich bete mit uns.
Gott, wir sind traurig und wir sind dankbar. Wir sind traurig, dass es zu Ende ist, weil es keine Fortsetzung mehr gibt, und traurig um alles, was nicht mehr sein wird. Wir können aber auch dankbar sein. Dankbar, dass Florin mit uns, wir mit ihm gelebt haben. Dankbar für alles, was mit ihm in unsere Welt hineingekommen ist, für die Zeichen deiner liebenden Gegenwart unter uns in diesem einen Menschen. Und wir klagen dir unseren Schmerz und danken dir für das, was du uns durch Florin Gutes getan hast. Hilf uns, den Tod nicht zu fürchten, das Leben aber zu lieben. Mach uns den Raum weit, jenseits des dunklen Ganges, durch den wir müssen. Wir werden aufgehoben sein bei dir. Gott, unser Leben ist manchmal leicht und manchmal schwer. Manchmal zu schwer. Wir brauchen dich, um zu verstehen, was nicht zu verstehen ist. Uns geschützt zu fühlen, wo keiner schützt. Wir brauchen dich, um Sinn zu finden, wo wir keinen Sinn mehr sehen. Um zu klagen, wo sonst niemand hört. Um zu danken, weil wir nicht wissen, wie sonst. Wir brauchen dich, weil wir lieben und hassen und vertrauen und zweifeln und weil wir wissen, dass wir sterben werden, weil wir Menschen sind. Mögest du das Gottmögliche tun, damit wir das Menschenmögliche tun können. Wenn unser Leben nicht nur schwer, sondern wenn es zu schwer wird. Gib uns Menschen an unserer Seite, die das Schwere eine Weile mit uns aushalten. Das beten wir in deinem heiligen Namen. Amen. Amen. Și sufletul te îngește, probleme vii și inima mea. Stau liniștit, aștept doar în tăcere, tu să vii, să-mi stai alături. Este nici un suflet fără dor.
mai mult decât mor. Ne-am adunat pentru că Florin a plecat prea repede. Poate că unii dintre voi v-ați întrebat ca și mine, de ce Florin? De ce acum? Eu m-am întrebat. Florin și-a sfârșit alergarea. Noi, cu siguranță, mai avem ceva de făcut. Ce mai avem de făcut?
Eu încerc să aflu pentru mine răspunsul. Fiecare dintre noi suntem datori să ne punem această întrebare. Unde vom găsi răspunsul? La crucea lui Iisus. Era locul lui Florin. L-am cunoscut pe Florin cu aproximativ 32 de ani în urmă, când el împlinea vârsta de 18 ani, și chiar în acest loc unde trăia cu părinții lui. Îmi pot aminti fața lui prietenoasă și zâmbitoare. Ființa lui plină de farmecul bunătății, a dorinței de comuniune, de liniște, de echilibru. Toate acestea ne creează așa un portret frumos al lui Florin. Un bărbat pedant, respectos, blând, care avea și un spirit al umorului deosebit. Nu mi-aduc aminte ca Florin să fi jignit pe cineva sau să fi vorbit negativ de cineva. Iubea copiii, se juca așa frumos cu ei, avea atâta răbdare. Florin nu era foarte vorbăreț, dar îi plăcea mult să asculte. Și pe Florin îl reprezenta consecvența în tot ceea ce făcea.
Ne leagă prietenii, amintiri de excursii, momente înălțătoare de închinare prin cântare. Ne leagă timp de calitate petrecut împreună la masă cu prieteni comuni. Și cel mai mult ne leagă Iisus Hristos, Domnul și fratele nostru. Despărțirea de așa un om este foarte grea. Iar multe întrebări rămân fără răspuns. Gândul realității care nu se vede începe să prindă un alt contur. Trăim în lumea asta, dar nu suntem de aici. Moartea nu este un capăt de drum, ci o mutare de la temporar la etern. Această realitate a morții o putem accepta doar pentru că știm că nu se termină totul aici. Viața continuă pentru Florin și primește un trup nou de glorie. Pozele, filmările, amintirile cu Florin sunt cele care ne vor lega puternic de ceea ce a fost pe pământ, Florin. Dar Duhul celui ce a înviat pe Iisus din morți este garantul că El și noi vom fi duși acasă, transformându-ne în acele trupuri care nu se vor mai dezintegra niciodată. Această mângâiere ne este oferită de Dumnezeu prin Duhul Sfânt. Aceasta ne definește pe noi. Aceasta ne dă speranța revederii. La revedere, Florin. Până în veșnicii. Dragă Simona, Emma Grace, Florica Ezi, iubiți frați și surori, onorată adunare, l-am cunoscut pe Florin acum 35 de ani. Era un adolescent, avea 15 ani. L-am cunoscut aici, în clădirea asta, așa cum spunea și Alma, la etajul 1, stăteați voi și în fiecare duminică ne intersectam, urcând scările. Nu era lift atunci, urcând scările și venind aici să ne închinăm. În dimineața imediat următoare, după ce s-a întâmplat, la prima oră mă sună Dorina și când mi-a spus, am amuțit. Eram undeva în apropiere de Brașov, între munții Piatra Craiului și munții Bucegi. Eram la o întâlnire de misiune și fratele care era lângă mine a văzut că ceva s-a întâmplat. Zice, frate Cornel, s-a întâmplat ceva, s-a întâmplat ceva. I-am spus, am îngenunchiat acolo că aveam cadru și ne-am rugat ca Dumnezeu să vă ajute să faceți față situației. În trecerea anilor ne-am întâlnit de mai multe ori la diferite evenimente. Interacțiunea noastră era protocolară, ce faceți, cum sunteți. Și mi-am adus aminte de ziua nunții voastre. Ce zi? Râsă-te, voie bună. M-am amudat copios în ziua aceea. Astăzi lucrurile stau altfel. Cu vreo 5 ani în urmă, eu nu-l aveam pe Florin în baza mea în agenda mea de telefon. Primesc un telefon, un mesaj, cine e ăsta? După poza de profil, am realizat că e Florin Buzigău. Am luat legătura cu el și zice, auzi, n-ai vrea ca să ne dai o mână de ajutor cu biserica? Trecem printr-o perioadă mai dificilă și să ne ajuți să vii o dată pe lună în Duminica Cinei. Și în perioada aceea am cunoscut un alt Florin. Am cunoscut o altă fațetă
viața lui Florin. Dintr-o dată, cunoșteam un om frământat, preocupat de lucrarea bisericii. Frământat ce să facă, cum să facă. Zic, ăsta e Florin Buzgău? Wow! Am cunoscut un Florin care era apăsat de grija pentru biserică. Florin nu era omul care să caute prin plan, nu își dorea bătaia reflectoarelor, el nu avea nevoie să vină la microfon, să stea în față. Mergeam la ei la biserică și el era cu mâna după copila lui Puștoaica de astăzi. Ca nu cumva să-i se întâmple ceva. Simona era împărțită cu multă altă treabă. Și în perioada aceea am identificat două apăsări în inima lui. Una era grija pentru biserică. A doua o țin pentru mine. Și mă rog ca Dumnezeu să-i răspundă la amândouă, după bogăția Harului Său. Astăzi am venit aici ca să celebrez. Am venit aici ca să marcăm împreună cu solemnitate viața unui iubitor de Dumnezeu. Și oameni buni, nu fac o afirmație fără acoperire, nu fac o afirmație ca să sune bombastic, nu. Afirm cu toată convingerea că în ziua aceasta am venit aici ca să fiu alături de voi. Am venit ca să plâng cu voi, dar am venit ca să celebrăm și am venit ca să, cu solemnitate, să sărbătorim viața unui iubitor de Dumnezeu, Florin Buzgău. Și fie ca tot ce se întâmplă în seara asta aici și mâine să arate spre El, spre Dumnezeu. A Lui să fie toată slava, toată cinstea și gloria vecii vecilor. Amin. Amin. Scumpă familie Goliată, dragă Simona, Ema, Florinca Ezi, cred că este durerea lumea să mai mare ca și din voastră. Acum 30 de ani l-am întâlnit pe Florin, redau doar două ipostase. Venea la tineret, eram atunci o grupă frumoasă de 45 de tine care veneam sâmbătă de sâmbătă. Studiam cuvântul, învățam cântarea Învață-mă să înfăptuiesc, atunci am învățat cântarea aceasta aici. Și apoi seara jucam tenis, până la ultimul metrou care putea să plecăm toți acasă, cu Ezechiel și cu Florin. În altă ipostază pe care am întâlnit Florin, era în biserică, mereu slujea. Cel care, în perioada în care am venit aici, traducea pe toți cei care erau de limbă germană. Cred că dacă bine mi-aduc aminte, l-a tradus pe fratele Rabinau, predica Fiul Risipitor, vorbind despre atitudinea Fiului Celui Mare. Florin era omul slujitor. Cred că versetul din Biblie care ar defini ceea ce a fost Florin și care le lasă o povață pentru fiecare în parte ar fi: fii credincios până la moarte. Și îți voi da cu una vieții. E greu să vezi durerea. Probabil că strigătul vostru și al vostru ar fi: Doamne, dacă ai fi aici, nu s-ar fi întâmplat lucrul acesta. Parcă vedem pe Hristos blând, plângând și spunând: fii sigur că așa s-ar fi întâmplat. Prezența mea aici n-ar fi schimbat atitudinea. Al oameni, de fapt, dați-mi voie să vă spun un lucru. Toți vom trece de aici. David spunea așa de frumos: El la noi nu mai vine. Noi
ne vom duce la Florin. Dragă familie, cu aceste scurte amintiri frumoase, dar cu această atitudine de slujitor pe care a avut-o Florin, să nu uităm fiecare dintre noi. Fie că este mai devreme, fie că este mai târziu, să nu uităm că într-o zi vom merge acasă. De fapt, nu e nimic mai frumos ca și acasă. Dacă am întoarce istoria 100 de ani în urmă, vârsta lui Florin era o vârstă de floare. Atunci, la 45 de ani, la 50 de ani, aproape toți din Viena treceau din viața asta. Astăzi lucrurile s-au schimbat. De aceea, fii credincios până la moarte. Ca să primim cu toți împreună cu Florin, cum nu aveți. Dar repetele. Mă gândeam să vă spun bună seara, dar de fapt este cam amară pentru noi. Pentru Florin nu mai există seara. Este unde soarele nu mai pune, este unde fața Domnului înlocuiește orice soare și este bine. Deci trecem printr-un amar. M-am trezit dimineața când m-a sunat ceasul pe la ora 5 și am sesizat că astăzi este joi, ziua când trebuie să ne luăm rămas bun de la el. Primul gând care mi-a venit a fost vorbele lui Ion. De n-ar fi existat această zi. De-ar fi trecut ca un gând, de-ar fi trecut ca o clipă. Dar nu trece, pentru că azi cineva a trecut la o viață mai bună, alții se nasc, noi plângem, ca și joia când s-a născut el, acum 50 de ani în urmă, el s-a născut, alții plângeau, astăzi plângem noi, deși este un pic straniu, că nu este bine, ce plângem noi. Da. Noi am locuit în Grecia până a ne muta în Austria și într-o vară a venit Florin cu Simona, soția lui, era și fetița născută și băiețașul nostru și cu mama lui, cu Florica. Tata, ca un bărbat și gospodar responsabil, a rămas acasă să aibă grijă de amândouă case, de-a lor și de-a lui Florin. Ne-am dus cu Florin seara să ne tundem. Amândoi fiind cu păr mult, după cum vedeți, și des. Ne-am tuns, ne-am dus undeva, s-a deschis un restaurant indian, am mâncat ceva de la ei, ne-am întors cam târziu acasă, nu dormeau fetele. Se uită mama lui Florin, se uită sora Florica la mine, se uită la Florin, se uită la mine, se uită la Florin și apoi ni se adresează la amândoi. Și că sper că vă plătiți la care vă tuns. Că cu așa tunsoare n-ai cum să-i plătești tu, că el s-a învățat pe capul vostru. Ce m-a învățat lucrul ăsta? Vedeți, au trecut cam 13 ani de atunci, 12 ani și m-a învățat că în casa lor, ca să mergi cu soacra în concediu, trebuie să ai curaj sau să fie o armonie perfectă în familie. Și mi-am dat seama că în familia lor exista și există o armonie. Înainte ca să vină iscusitorul, tatăl minciunilor, diavolul, în care nu există adevăr pe pământ, era o armonie în rai și în familia lui Adam. Când a venit cu șmecheriile lui și Eva a ascultat Adam, a ascultat, s-a început un dezacord. A intrat în lume știți când orchestra își acordează instrumente înainte ca să cânte. Nu vrei să stai acolo. Fiecare e un dezastru. Vrei să asculti urechile. Cam așa ceva s-a întâmplat. Armonia a plecat. Că Eva de vină, că ăla e de vină, că ăla au făcut al treilea. Deci în familia lor am văzut o armonie. Nu s-a supărat nimeni, nici de o glumă. Ne-am bucurat împreună și îi mulțumesc Domnului pentru Florin. Mulțumesc Domnului pentru părinții lui care au implantat în el lucrurile care s-au spus și am să le mai repet o dată. Deci, ne amintim de cuvântul amar. Și primul lucru este acea armonie care a fost în familia lor și asta datorită la al doilea cuvânt, mântuire.
Mântuirea care o dă doar Hristos. În limba greacă, cuvântul credință, când auzea unul din vechime în greacă credință, a crede, el știa 3 lucruri. A crede înseamnă a te încredința, a asculta și a te supune. Când Hristos le-a oferit acest dar, ei l-au acceptat și în continuare s-au supus. De aia era și armonie. Și Florin, ca o persoană ascultătoare și luând un exemplu bun de la părinții lui, știa și să asculte. A treia A. Puteai să vorbești cu el multe. Asculta. Nu vorbeam mult, discutam cu el, ne încurajam, vorbeam despre multe lucruri și în discuțiile și în lucrarea care o făcea el, vedeam și un ultimul R, pentru că era vorba de amar. Un R. Și aici fiecare cum l-a trăit. Că era responsabil 100%. Că era respectuos 100%. Cineva o să-și amintească de el din cauza rugăciunilor lui. Tot R. Și dorința mea este ca să ne trecem cu credincioșie amarul călii înguste, ca să ajungem la Cel care ne dă bucuria veșnică, în prezența căruia se află Florin. Și Domnul să ne ajute ca el, Florin, care este unul din acel nord de martori care ne încurajează și ne îndrumă, alergați cu credință la ținta desăvârșirii voastre, la Hristos, care a biruit moartea și care ne-a dat o speranță vie, că trecem de la viață la viață. La viață fără lacrimi, fără amar, ci cu bucuria veșnică care răsare din acel izvor, din tronul lui Dumnezeu care există, care este El. Și Dumnezeul oricărei mângâieri. Să ne umple inimile, să vă umple inimile. Să ne țină tare, știind că El este credincios și ne va duce acasă, în prezența Lui. Este foarte greu să vin în fața dumneavoastră și să spun acum, în aceste momente de durere, noi ca și Biserica Emanuel, pentru noi a fost o pierdere mare. N-aș vrea să încep și eu ca ceilalți frați să spun, de când îl cunosc pe Florin, vreau să spun mai că relația mea cu el a fost, cel puțin de când s-a înființat Biserica Emanuel, a fost o relație deosebită. Fiind angrenați în lucrare, a fost nevoie să ne sfătuim și mi-aduc aminte cu mulți ani în urmă, când era și fratele Cornel Paunovici, eram eu, era Florin, și ne întâlneam să discutăm probleme esențiale, probleme importante pentru bunul mers al bisericii. Și apoi nu discutam mai problemele acestea. Era cuvântul Domnului care tot timpul căutam să ne încurajăm, să ne îndemnăm și asta era atât de frumos. Și nu pot să uit momentele alea când trăiam acolo și aveam clipul aceea de părtășie. A fost atâtea lucruri care ne-au legat și au fost împreună. Chiar cu 3 zile înainte, a se întâmpla evenimentul, am stat lângă el, fiind acolo frații Bisericii Emanuel pentru a discuta anumite probleme, am stat lângă el acolo. Și nu venea să cred. Însă, nu știam ce cuvânt și
m-am uitat în Sfânta Scriptură și m-am gândit ce ar putea fi pentru Florin, care a plecat la Domnul și îl privește spre noi. Și în Eclesiastul, capitolul 7, versetul 1 spune: mai mult face un nume bun decât un de lemn mirositor și ziua morții decât ziua nașterii. Și m-am gândit, ce vreau să spun lucrul ăsta? Vedem câți oameni sunt aici. Și asta nu pentru că îl cheamă Florin Dumnezeu, pentru că a fost un copil al lui Dumnezeu, copil care a iubit pe Dumnezeu și fiecare dintre noi a văzut lucrul ăsta și purtarea lui, umblarea lui, colegi, familie, biserică, prieteni, toți au văzut în el un om deosebit. Și asta i-a dat un nume deosebit. Și asta ne face deosebiți de ceilalți oameni și vrem să vedem că nu partea materială sau eu știu ce alte lucruri, influența noastră, asta ne dă un nume frumos, ci modul în care noi trăim alături de ceilalți oameni. Și sigur că spune aici ziua morții mai mult decât ziua nașterii. Eu cred că atunci când s-a născut Florin, nu au fost așa de mulți alături de el atunci. A fost mama, a fost tata, poate câțiva din familie. Nu au fost așa de mulți. Și astăzi, vedem cât sunt aici prezenți. Dar vrem să privim spre oamenii care au trăit într-un mod deosebit înaintea lui Dumnezeu și înaintea oamenilor. Este așa de important trăirea noastră. Pentru ca numele nostru să fie scris în cartea vieții. Este cel mai important. Și aș vrea să ne cercetăm în seara aceasta. Este un moment când inima noastră trebuie să se cerceteze. Și nu numai acum, să vedem care este mersul nostru, dacă suntem pe calea pe care trebuie să mergem. Și vreau ca Domnul să mângâie pe Selena, pe Grace, pe Florica, pe Ezi. Ne-am rugat mereu pentru ei. Noi am trecut și noi prin diferite situații, dar n-am trecut așa ca și Simon. Simon a cunoscut de când s-a născut. Și mă rog ca Domnul să o tărească. Doar El este cel care poate să tărească. Noi degeaba spunem vorbe, spunem, căutăm să găsim cuvintele cele mai frumoase, cele mai interesante. Dacă nu mângâie Domnul, noi nu putem face nimic. De aceea mă rog ca Domnul să vă mângâie. Amin. Florinel, cum luam uneori peste picior, așa când eram împreună, nu o să mai vedem. Dar cred că o să-mi aduc aminte așa și cum Jessie spunea topit, când eram mică și nu mai putea să-i spună Florin. Pentru mine, timpul când îl vedeam jucându-se cu copiii, cred că o să fie pentru multe mame sau copii, poate chiar ceva care o să le lipsească. Spunea cineva că când intra în biserică, asta făcea să juca cu copiii. Credincioșia lui Florin, mă gândesc că dacă am fi toți cel puțin la fel de credincioși în lucruri care mi-au fost încredințat nouă, cred că lucrurile s-ar schimba în bisericile noastre, poate în familiile noastre și de ce nu și în lumea de jurul nostru. Poate unii nici nu știau ce face Florin. Numai la adunările de membri se auzea
Dar așa, om care de 10 de ani să facă lucrul ăla, și nu cred că durea puțin timp ceea ce făceam. Mă gândeam foarte serios la biserica noastră și mă gândeam de ce ar trebui să așteptăm ca să moare cineva, ca să-i spui lucrurile bune pe care le face sau poate alea rele pe care le face, poate se îndreaptă. Și poate ar trebui fiecare să începem să facem mai des mesaje de încurajare, mesaje de, nu știu, așa, unii pentru alții, să vedem cât suntem încă vii, că ne apreciem unii pe alții, că ne iubim unii pe alții. Pentru că acum, după ce Florin nu mai este, e egal totul, ca și cum. Dar ceea ce spunem pentru el este egal, mă refer. Dar ceea ce le spunem unii altora, atât cât suntem în viață, poate să aibă un mare impact. Când credința-mi s-ar clinti, sprijin-mi-e Hristos. Când ce rău ar izbuti, sprijin-mi-e Hristos. Cum să pot înainta când e întunecos, când mi-e rece dragostea, sprijin-mi-e Hristos. Sprijin-mi-e Hristos, sprijin-mi-e Hristos, sunt iubit în chip nespus, sprijin-mi-e Iisus. Domnul se desfat în sfinți, sprijin-mi-e Hristos. Înaintea Lui sunt scump, sprijin-mi-e
Eu sunt un om, sunt doar un om. Ajută-mi, te rog, să cred mai mult ce pot fi. Să cred mai mult în al om. Învață-mă să te slujesc timp de o zi. Un timp de o zi, Iisuse, atât este tot ce-mi doresc. O dă-mi Tu putere ce-am de făcut să-mi făptuiesc. Căci mâine nu știu, Iisuse, dacă va mai fi încă o zi. Nu știu timpul când viața mea se va sfârși. Îți amintești când pe pământ cu oameni umblai și le vorbeai prin Duhul Sfânt. Obliștiați prezență fii, să ne vorbești prin Duhul Tău încă o zi. Un timp de o zi, Iisuse, atât este tot ce-mi doresc. O dă-mi Tu putere ce-am de făcut să-mi făptuiesc. Căci mâine nu știu, Iisuse, dacă va mai fi încă o zi. Nu știu timpul când viața mea se va sfârși. Un timp de o zi, Iisuse, atât este tot ce-mi doresc. O dă-mi Tu putere ce-am de făcut să-mi făptuiesc. Căci mâine nu știu, Iisuse, dacă va mai fi încă o zi. Nu știu timpul când viața mea se va sfârși. Apoi am văzut un cer nou și un pământ, pentru că cerul dintâi și pământul dintâi pieriseră și marea nu mai era. Și eu am văzut coborându-se din cer de la Dumnezeu cetatea sfântă, noul Ierusalim, gătită ca o mireasă împodobită pentru bărbatul ei. Și am auzit un glas tare care ieșea din scaunul de domnie și zicea: Iată cortul lui Dumnezeu cu oameni. El va locui cu ei și ei vor fi poporul lui. Și Dumnezeu însuși va fi cu ei. El va fi Dumnezeul lor. El va șterge orice lacrimă din ochii lor și moartea nu va mai fi. Nu va mai fi nici tânguire, nici țipăt, nici durere, pentru că lucrurile dintâi au trecut. Cel ce ședea pe scaunul de domnie a zis: Iată, eu fac toate lucrurile noi, și a adăugat: Scrie, fiindcă aceste cuvinte sunt vrednice de crezut și adevărate. Apoi mi-a zis: S-a isprăvit. Eu sunt Alfa și Omega, începutul și sfârșitul. Celui ce este sete, îi voi da să bea fără plată din izvorul apei vieții. Cel ce va birui va moșteni aceste lucruri, eu voi fi Dumnezeul lui și el va fi fiul meu. Dar cât despre fricoși, necredincioși,
scârboși, ucigași, curvari, vrăjitori, închinători la idoli și toți mincinoșii, partea lor este în iazul care arde cu foc și cu pucioasă, adică moartea a doua. Amin. Tată, te rog ca în aceste momente să ne vorbești fiecăruia dintre noi. Doamne, Tu cunoști inima mea, știi cât de greu îmi este să predic în momentele acestea și am nevoie de Tine. Am nevoie ca Tu să-mi dai cuvintele potrivite și îmi doresc ca fiecare persoană care este astăzi aici să asculte și să creadă cuvântul Tău. Tu ești Domn peste toate, ești suveran și peste predicare și de aceea vin cu îndrăzneală înaintea Ta și cer ca acest cuvânt să aducă rod. Te rog să mă ajuți să vestesc cuvântul fără să-l alterez și Tu să fii proslăvit în toate. Numele Tău să fie binecuvântat în veci de veci. Amin. Amin. Vă rog frumos să vă reașezați. Unul dintre cele mai grele momente în slujirea la care m-a chemat Dumnezeu este acesta, să vorbesc la despărțirea unui frate și unui prieten drag. Mi-aș fi dorit să nu fi prins această zi. Mi-aș fi dorit să nu se întâmplă. Însă, Dumnezeu este acela care dă viața și este tot acela care o și ia. Este a Lui, este în mâinile Lui și este suveran peste el. Am citit acest text deoarece îmi doresc foarte mult ca fiecare persoană din această încăpere să aibă o perspectivă corectă și adevărată despre viață și despre moarte. Nu din auzite, ci din Sfânta Scriptură. Îmi doresc ca atât cât ne-a fost dat și atât cât putem să înțelegem, să pătrundem în minunata mintea lui Dumnezeu și să înțelegem din perspectiva Lui ce înseamnă moartea și ce înseamnă viața. Cred că odată cu citirea textului ne-am dat deja seama că lucrurile nu se sfârșesc pe pământul acesta. Că după despărțirea sufletului de trup, viața se prelungește. Și textul pe care l-am citit ne arată două perspective, nu mai multe. Una este descrisă în primele 7 versete, unde totul este frumos și nou, toate lucrurile sunt noi pentru cel credincios, iar în versetul 8 ni se arată o altă perspectivă. O perspectivă a celor care nu sunt credincioși, a celor care nu-L cunosc pe Dumnezeu, a celor care nu s-au împăcat cu Dumnezeu. Dumnezeu îi revelează Apostolului Ioan într-o viziune ce anume se va întâmpla din punct de vedere practic în veșnicie. Este o viziune a vieții veșnice pe care, în primul rând, ne spune că a văzut-o. Versetul 1. Iar în versetul 3 ni se spune că a auzit-o. În calitate de credincioși, până să experimentăm lucrurile acestea pe care le-am citit, mai trebuie să se întâmple unele evenimente pe care Dumnezeu le-a promis în Sfânta Scriptură. În planul lui Dumnezeu, noi suntem undeva la mijloc. Ce înseamnă asta? Înseamnă că unele lucruri pe care Dumnezeu le-a gândit pentru poporul său s-au întâmplat deja. Și anume, crearea omului, căderea omului în păcat, formarea poporului evreu, venirea Domnului Iisus Hristos în lumea aceasta, întruparea sa, da?
moartea sa, învierea sa, înălțarea sa la cer. Dar mai există lucruri care încă nu s-au întâmplat. A fost întemeiată biserica, taina aceasta ținută ascunsă timp de veacuri. Și suntem cumva între s-a întâmplat, dar nu toate. S-au întâmplat câteva lucruri, dar nu s-au întâmplat încă toate. Așadar, ceea ce urmează până să se întâmple ceea ce am citit noi în acest text, în ordine cronologică și din punct de vedere literar al Scripturii, trebuie să fie răpirea bisericii, necazul cel mare și domnia lui Anticrist, împărăția de 1000 de ani, ultima bătălie și ultima judecată, care va avea loc și care mai este numită judecata de la Marele Tron Alb. Dacă citim sfârșitul capitolului 20, ni se vorbește exact despre această judecată, ultimul eveniment care va avea loc înainte să se experimenteze lucrurile pe care le-am citit în Apocalipsa, capitolul 21. Uitați-vă, vă rog frumos, în Apocalipsa 20, versetele 11 la 15 și haideți să le citim împreună. Apoi am văzut un scaun de domnie, mare și alb, și pe cel ce ședea pe el. Pământul și cerul au fugit dinaintea lui și nu s-a mai găsit loc pentru ele. Și am văzut pe morți, mari și mici, stând în picioare înaintea scaunului de domnie. Niște cărți au fost deschise și a fost deschisă o altă carte, care este cartea vieții. Și morții au fost judecați după faptele lor, după cele ce erau scrise în cărțile acestea. Marea a dat înapoi pe morții care erau în ea, moartea și locuința morților au dat înapoi pe morții care erau în ele, fiecare a fost judecat după faptele lui. Și moartea și locuința morților au fost aruncate în iazul de foc. Iazul de foc este moartea a doua. Oricine n-a fost găsit scris în cartea vieții a fost aruncat în iazul de foc. Adică vor învia toți oamenii de pe pământ care n-au fost credincioși, care au trăit de-a lungul timpului pe acest pământ, mii de generații vor veni și se vor afișa în fața scaunului de judecată, unde își vor primi sentința din partea lui Dumnezeu. Ei bine, în acest mod se încheie capitolul 20 și începe textul pe care noi l-am citit, Apocalipsa 21, care ne prezintă sfârșitul tuturor lucrurilor vechi și începutul noii creații, începutul unei noi vieți. Așadar, în viziunea vieții veșnice, după ce toate lucrurile pe care le-am menționat adineaori, după ce va avea loc judecata de la Marele Tron Alb, avem parte de câteva noutăți. Ne sunt prezentate câteva lucruri noi. Și nu e așa că trăim într-un secol în care toată lumea își dorește ceva nou, ceva unic? Ei bine, iată câteva lucruri noi și unice pe care Dumnezeu le-a pregătit. Prima noutate, primul lucru care va fi nou după ce totul va fi judecat și distrus, este creația profețită. Dumnezeu profețește o creație nouă. Versetul 1. Apoi am văzut un cer nou și un pământ nou, pentru că cerul dintâi și pământul dintâi pieriseră și marea nu mai era. Adică după ce Satan, după ce demonii, după ce păcatul, moartea, toate vor fi aruncate în iazul de foc pentru totdeauna, Dumnezeu creează un cer nou și un pământ nou. Iar în deosebire de pământul acesta, acela va fi veșnic. Niciodată nu se va sfârși viața pe acel pământ. Acum, dragii mei, noi ca oameni facem multe promisiuni și ne promitem lucruri unii altora. Cred că ați trecut deja majoritatea dintre voi în stadiul acela în care ați promis lucruri și din diferite circunstanțe nu le-ați putut împlini. Ați promis că ajungeți undeva, n-ați mai ajuns, ați promis că vă întâlniți cu cineva și n-ați mai ajuns la întâlnire. Ați făcut o mulțime de promisiuni pe care nu le-ați putut respecta. Pe altele le-ați împlinit, iar pe altele nu. Când vine vorba despre Dumnezeu, care promite cerul nou și pământul nou, fiți liniștiți.
că promisiunea Lui se va împlini, fără dar sau poate. Când Dumnezeu spune un lucru, este da și amin. Se face așa cum a hotărât El. Și asta ne oferă nouă speranță și mângâiere, pentru că noi nu ne-am pus nădejdea în Dumnezeu doar pentru viața aceasta. Dacă ne-am pus nădejdea și speranța doar pentru viața aceasta în Dumnezeu, atunci da, ceea ce se întâmplă aici acum este o tragedie fără margine. Dar dacă ne-am pus nădejdea și credința în Dumnezeu pentru viața de dincolo și credem în viața aceasta veșnică, atunci putem să fim încurajați, putem să fim mângâiați, putem să fim îmbărbătați fiecare dintre noi. Și n-am să mai citesc și alte texte biblice care confirmă exact aceleași lucruri. Că Dumnezeu va face un cer nou și un pământ nou. A doua noutate, în timpul experimentării vieții veșnice, este comunitatea promisă. Versetul 2. Și eu am văzut coborându-se din cer de la Dumnezeu cetatea sfântă, noul Ierusalim, gătită ca o mireasă împodobită pentru bărbatul ei. Este descrisă o comunitate cerească numită Noul Ierusalim. Atenție! Care există deja în ceruri, care este formată deja de oamenii care au ajuns în prezența lui Dumnezeu și care se închină deja acolo în prezența Lui. Și n-aș vrea să intru în contradicție cu nimeni care a vorbit înainte, dar părerea mea este că atunci când un credincios pleacă din lumea aceasta, ajunge direct în prezența lui Dumnezeu și când îl vede pe Domnul Iisus Hristos, cazul lui Florin, pe care l-a slujit atâția de mulți ani, nu se mai uită la ce a rămas în urmă și la ce a rămas în spate, ci cred că este acaparat de frumusețea Domnului Iisus Hristos. Cred că privește la El și se închină înaintea Lui într-un mod desăvârșit. Și nu se mai uită la ceea ce a lăsat în spate, ci îl are în fața Lui, pe Hristosul pe care l-a iubit și pe care l-a slujit atât de mult timp. Această mireasă, în curând, va fi înfățișată înaintea Tatălui. Fără pată, fără zbârcitură, și acolo vom fi și noi. Dar atenție, noul Ierusalim, se spune că va fi coborât pe cerul nou și pe pământul nou. Va fi capitala, dacă vreți, a acestui pământ. Ca mai apoi să aibă loc această fuziune în care toți sfinții, cei din vechime, care au trăit până la întemeierea bisericii, biserica, sfinții din necazul cel mare, toți vor fi adunați împreună și vor lăuda pe Dumnezeu și se vor închina înaintea Lui. Întrebarea mea pentru tine este, vei fi și tu acolo? Vei fi împreună cu acești sfinți și îl vei lăuda pe Dumnezeu? Fiecare să răspundă în dreptul lui. Însă aceasta este nădejdea noastră a bisericii. Aceasta este bucuria noastră. Că într-o zi vom ajunge acolo și vom face lucrul acesta cu toți cei dragi care au plecat la Domnul. A treia noutate a vieții veșnice prezentată în această viziune este despre comuniunea pură. Versetele 3 și 4, și am auzit un glas tare care ieșea din scaunul de domnie și zicea: iată cortul lui Dumnezeu cu oameni. El va locui cu ei și ei vor fi poporul lui și Dumnezeu însuși va fi cu ei. El va fi Dumnezeul lor, El va șterge orice lacrimă din ochii lor. Și moartea nu va mai fi, nu va mai fi nici tânguire, nici țipăt, nici durere, pentru că lucrurile dintâi au trecut. Trebuie să recunoaștem că, deși în prezent Duhul Sfânt este în inimile noastre, noi îl vedem pe Dumnezeu, dar nu îl vedem fizic, îl vedem prin ochii credinței. Când vom ajunge acolo, nu va mai fi nicio barieră între noi și Dumnezeu. Așa cum vă privesc eu acum și așa cum vă uitați și voi la mine, așa ne vom uita și în ochii lui Dumnezeu și Dumnezeu ne va privi față în față. Va fi momentul în care ne vom întâlni cu Cel pe care L-am iubit, pe Cel pe care L-am slujit și vom fi față în față cu Dumnezeul Creator, cu Dumnezeul care ne-a dat viață, cu Dumnezeul care ne-a dat Duhul Său. Avem garanția aceasta prin Duhul Sfânt. Așa că, dragii mei,
nu vă fie frică de despărțire, de moarte. Să nu vă fie frică. Ci priviți spre moartea aceasta, deși dureroasă, că este etapa de tranziție în care veți ajunge în prezența lui Dumnezeu dacă sunteți credincioși cu adevărat. Deocamdată părtășia noastră, comuniunea noastră, nu este atât de pură pe cât ne-am dorit să fie. Și am să folosesc câteva exemple. Chiar în mijlocul părtășiei pe care o avem împreună, pot exista tot felul de gânduri care nu-i plac lui Dumnezeu. Gânduri de nemulțumire, intenții greșite în ceea ce privește slujirea și alte chestii de genul acesta la care Dumnezeu privește, dar nu îi fac pe plac. Ca jertfa noastră, ca închinarea noastră să fie primită de Dumnezeu, ea trebuie ca mai întâi Domnul Iisus Hristos să o preia, să o sfințească prin sângele Său și abia după aceea să o aducă la tronul lui Dumnezeu și Dumnezeu să o primească. Pentru că Domnul Iisus Hristos este mijlocitorul și marele preot care face lucrul acesta. Altfel Dumnezeu n-ar fi privit niciodată spre slujba noastră cu drag dacă n-ar fi existat Hristos, care ar fi luat această slujbă și ar fi frământat-o și ar fi dus-o înaintea Tatălui. Dar când vom fi acolo, nu va mai fi nimic, absolut nimic rău, păcătos. Nu va mai fi moarte, moarte care provoacă suferință, pentru că, așa cum vedem, desparte familiile de pe pământ. Nu va mai fi păcat, nu va mai fi absolut nimic. Ba mai mult, Scriptura ne spune și textul ne spune că Dumnezeu este acela care va șterge orice lacrimă din ochii celor care au trecut prin valea plângerii, prin suferință și va fi Dumnezeul lor și ei vor fi copiii Lui. Aceasta este nădejdea noastră. Aceasta este mângâierea noastră. Așa lucrează Dumnezeu. Toate aceste experiențe dureroase vor dispărea complet, fiind înlocuite de pace și de bucurie. Dar asta se va întâmpla când Dumnezeu ne va chema acasă. Acasă. O altă noutate este legată de conducătorul perfect. Spune așa: cel ce șade pe scaunul de domnie a zis: iată, eu fac toate lucrurile noi, și adăugat: scrie, fiindcă aceste cuvinte sunt vrednice de crezut și adevărate. Apoi mi-a zis: s-a isprăvit, eu sunt Alfa și Omega, începutul și sfârșitul. Celui ce este sete îi voi da să bea fără plată din izvorul apei vieții. El este conducătorul perfect, El este Alfa, prima literă din alfabetul grecesc și ultima, totodată. Iar în contextul acesta, El este începutul tuturor lucrurilor noi și sfârșitul tuturor lucrurilor vechi. Asta înseamnă că El este începutul și sfârșitul în acest context. Cum îl privești tu, dragul meu, pe Dumnezeu? Este El conducătorul vieții tale într-un mod perfect? Conduce El toate detaliile vieții tale în conformitate cu voia și cu planul Său și tu accepti lucrul acesta? S-a zis că uneori nu înțelegem pe Dumnezeu. Și așa este. Nici eu nu înțeleg câteodată. Mă uit și întreb: de ce, Doamne? De ce acum? De ce așa? N-am de unde să știu. Pentru că nu am toată imaginea de ansamblu. Nu știu ce se întâmplă în spatele cortinei, în ceruri unde Dumnezeu ia deciziile. Avem doar bucăți și ne uităm la ele și nu înțelegem. Dar Dumnezeu are toată imaginea de ansamblu. Și El știe de ce facem unele lucruri. Trebuie să ne încredem în suveranitatea Lui și să ne mângâiem cu lucrurile acestea. Această viziune a vieții veșnice, care a fost dată lui Ioan și mai apoi la dorința lui Dumnezeu a fost scrisă în această carte, conține și o cerință perseverentă. Pentru că, așa cum am spus, noi ne aflăm între deja și nu încă. Iată care este cerința. Cel ce va birui va moșteni aceste lucruri, eu voi fi Dumnezeul lui și el va fi Fiul meu. Dar cât despre fricoși, necredincioși, scârboși, ucigași, curvari, vrăjitori, închinători la idoli și toți mincinoșii, partea lor este iazul care arde cu foc și cu pucioasă, adică moartea a doua. Cerința pentru credincios este clară, nu poate fi negociată. E foarte, foarte simplu. Doar cei care sunt biruitori, doar cei care au biruit prin credință, pot moșteni viața veșnică.
Noi nu ne-am câștigat dreptul de a intra în această lume nouă, în această viață veșnică. Hristos ni l-a câștigat la cruce. Hristos a făcut lucrul acesta. Așadar, această cerință conține pe de altă parte și o avertizare directă și specifică în dreptul celor necredincioși. Atenție la detalii, pentru că Dumnezeu nu descrie doar partea asta de necredință a omului, ci intră în detaliile practice a ceea ce înseamnă o viață trăită fără Dumnezeu. Sunt lucruri greu de citit în primul rând, dar aceasta este realitatea. Aceasta este realitatea omului fără Dumnezeu. Așa că, drag ascultător, dacă nu ești mântuit și nu te-ai împăcat încă cu Dumnezeu, ascultă bine ce spun acum. Nu ai garanția zilei de mâine și nu știi cât timp Dumnezeu te va mai ține pe pământul acesta. Pentru că viața și moartea nu sunt în mâinile noastre. Îmi este teamă că prea puțin înțelegem implicațiile vieții de apoi. Atât în ceea ce ne privește pe noi credincioșii, pentru că ne este greu să ne imaginăm ce va fi dincolo, cât și în ceea ce îi privește pe necredincioși. Și nu cred că înțelegem cu adevărat dimensiunea vieții veșnice, dar nici a iazului de foc. Pentru că, atenție, când Dumnezeu va termina cu pământul acesta și îl va arde și vom fi în veșnicie, nu va mai exista noțiunea timpului. Noi acum o avem. Ne uităm la ceas, cât mai durează, ce se întâmplă și așa mai departe. Dar atunci nu va mai exista timpul. Iar după ce veșnicia se va tot roti de câteva ori în ciclurile sale, oamenii credincioși vor fi tot în împărăția lui Dumnezeu, lăudându-L pe Dumnezeu, iar oamenii necredincioși vor fi tot în iazul de foc, pentru totdeauna. Pentru totdeauna. Așa că, dragul meu, n-am să creez un moment special, n-am să apelez la sentimentele tale, ci am un singur lucru să-ți spun. Crede în Dumnezeu și pocăiește-te de păcatele tale. Hristos a murit la cruce tocmai pentru lucrul acesta, ca să ajungi în împărăția sa. Sângele lui Hristos nu a curs degeaba. Fie va mântui, fie în ziua judecății se va apela la sângele lui Hristos ca să fii judecat, pentru că n-ai crezut în singurul Fiu al lui Dumnezeu. Așadar, de dragul veșniciei tale, împacă-te cu Dumnezeu. Împacă-te cu Dumnezeu, crede în El și pocăiește-te înaintea Lui. Nimic altceva nu cere Dumnezeu de la om decât să creadă în El și să se pocăiască. Este cerința Domnului Iisus Hristos. Așa că împacă-te cu Dumnezeu. Prea iubită familie îndoliată și dragi credincioși, Apocalipsa 21 ne prezintă o imagine superbă a cerului. Și va veni ziua când vom ajunge acolo. Mai devreme sau mai târziu. Vom fi toți acolo, împreună cu Florin și cu toți cei dragi care au plecat la Domnul și ne vom bucura o veșnicie împreună cu ei. Aceasta este promisiunea și mângâierea pe care Dumnezeu o are pentru noi cei credincioși. Și spre asta ar trebui să tânjim fiecare dintre noi. Deoarece știm că moartea nu este sfârșitul, ci există viață veșnică. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Amin. Amin. Bine
iubirea